Salutare, prieteni pescari! Tocmai ce am primit un pachet și vreau să vă arăt ce e înăuntru. Îl desfacem imediat. Durează puțin. Ia să vedem, o să vă explic imediat despre ce e vorba. De anul acesta, Givati România are un nou producător, un nou brand de năluci și accesorii de pescuit. E vorba despre Fast Strike, care fac niște gume super șmechere de biban. O să vă arăt aici mai multe nuanțe. Motor oil, mai închise, mai deschise. Nici nu știu exact cum se numesc toate. Astea sunt Bionic Soft și astea sunt Takeda Shad. Ok? Plus ceva de ștucă. Da, uite, cad și voblere. Voblere în general de șalău și de avat tip rattling. Toate formele, toate culorile. Ceva top water pentru ștucă. Aici tot voblere tip rattling. Astea 100% de avat. Văd niște culori extraordinare. Ia să vedem ce mai avem pe aici. Voblere, voblere, șar voblere. Tot așa și de avat și de șalău. Pe Dunăre. Super tare. Albastru, o culoare chiar foarte bună. Și aici pentru ștucă exact ce trebuie. Și ultimul mohican. Salutare și fire întinse!